Te-am găsit la un episod de Shadow de Tomb Raider. Să continuăm. În episodul anterior am completat un mormânt în San Juan. Iar în acest episod o să ne ocupăm de o misiune care face parte din DLC. Se situează aici, deci avem campul. Cred că o să mergem în direcția aia. O să fim cât mai aproape. Mai avem două quest-uri din DLC și am terminat. Deci ar mai fi încă două. Unul facem în acest episod și vedem când se va debloca și ultimul quest din DLC. După care am scăpat toate, mai avem foarte puțin și ne apropiem de final. Seara asta am de gând să fac DLC-ul și să fac și celălalt mormânt și poate să mai fac încă un episod cu un quest principal. Cam așa avea eu de gând. Să vedem dacă merge treaba. Bine. Stare curios ce o să mai avem în DLC. Pentru că quest-urile din DLC mi s-au părut super fane. Chiar mai fane decât unele quest-uri principale. Superbe. Să vedem pe unde trebuie să o luăm noi. Vrem aici înăuntru. Este că să nu intrăm în main quest. Că dacă intrăm în main quest o să trebuie să facem main quest. Să vedem. Quest-ul ar fi fix lângă. Vedeți? Nu, am intrat în main quest. Hai, facem un main quest. Hold on. Are you that Lara Croft? I am. I recognize you from your picture. Mi-a recunoscut, bă. What's your interest with this place? I'm following a riddle. The heart of the serpent is in the Da, și noi de la ghicitoarea aia am urmat toți pașii și am ajuns aici. That's why I'm here too. I don't want to. De asta e și aici? It's the serpent in the cup I'm really looking for. Well, I can tell you the faces have been here for at least 400 years. According to documents in the library, they keep watch. Legend has it, they're guarding a secret crypt. A crypt? We've never been able to find it. As you can imagine, that's what drives the treasure hunters crazy. But if the infamous Lara Croft is as clever as they say she is, well, if you were to find it, you might be doing me a favor. You think I should start at the library? Yes, it's over by the cemetery. It's one of the oldest buildings here. Make sure you credit me if you find anything. Thank you. Okay. I will. Și am descoperit o criptă care va trebui să o cercetăm. Super. Go to library. Mergem la librărie, dar totuși m-aș ocupa de acest quest secundar. Hai să vedem despre ce este vorba. Did you say someone's missing? Yes, Isabella, another member of the field study. I checked on her after the first tremors this morning, but her tent was empty. You should ask Manu. He probably told her where to find El Dorado. This is serious. We had a fight last night, a bad one. I'm sorry, Guillermo. I didn't realize. Please continue. You had a fight. I don't mean to pry, but It's Am avut o alright. luptă. We've been very close friends for almost a year, and I think both of us would like there to be more, but neither of us has broached the subject. Isa and Sarah, they often don't get along. Sorry, Sarah, but it's true. Because Sarah insists on her team being very down to earth, while Isa has a passion for folkloric tales of hidden temples. I often get caught in the middle. those stories always come from somewhere. Even if most of it is made up, there'll be some kernel of truth to it. That's Isa's viewpoint too. Anyway, there's an old blind man who lives here named Manu who's full of these kinds of stories. He convinced her there's a secret crypt hidden around here, and last night she asked me to come with her and find it. I refused, and we got into the old fight. It ended with her calling me a hidebound coward and me calling her a foolish child. So she ran off. Yes, to as she put it, prove all you naysayers wrong. This morning I heard rumors that she vandalized the cemetery last night. That's when I started looking for her. When I found her missing with no one knowing anything, I started to worry. What if she went looking for the crypt and something happened? I could never forgive myself. All right, you stay here, so if there's news or she comes back, you'll know about it. Mhm. I'll go looking for Isabella, starting with the cemetery. Noi o să mergem în cimitiros. To be honest, Cimitirii. I'm as curious Uităm după about that Isabela. crypt as she is. Hai să mergem, tati. You're overreacting. Are you kidding?
Investigation the cimitir. Hai să-i dăm să zacă toate. Vedem dacă găsim It's ceva. not about that. It's about the safety of all of us. Lara, you find anything yet? Abby's friend mentioned a crypt somewhere around the library. I'll meet you there. Ai răbdare, domnule Jonah, că o să mai durez un pic. Un pic mai mult, pentru că acum am alte treburi. Cum ar fi să mă duc să cercetez mărețul cimitir. Can't carry anymore. Ana. Șelou de Jonah e chiar aici și o să mă bage în quest-ul ăsta. So there's a crypt around here somewhere? A secret crypt. Why secret? If Lopez is involved, there's bound to be a trick. That's a solid theory. What about you? Did you find anything? I got a pamphlet. 7 steps closer to God. Who knows? Maybe it'll help. Bă, mai vreau să te urmez, domnule John. I'll be around. Eu am treabă, am treburi importante. Și ar trebui să mergem să vorbim cu această persoană. Salutări! Calling me a witch. Imagine. I'm sorry? I'm a herbalist, a shamefully unrecognized branch of medical science. And that child's grandmother was a dowser. The things people ignore that are right in front of their noses. Some people are afraid to believe in what they can't understand. Ha! You sound like Isa. Isabella, the archaeologist. You know her. Ia, nu știe? Isabela? A smart girl, a good researcher, and unafraid to admit there are things Laude. she doesn't know. She's the one who broke the cross by climbing on it. I don't know what was in her head. I tried to stop her, but she was very upset about something, angry and full of grief at the same time. Do you know where she is now? I'm looking for her. I don't know. Nu știi. After the cross broke, she ran away, but I didn't see which direction. In the state she was in, I knew better than to try to interfere with her. I'm sorry. That's all right. You've given me more information than I had. Do you need some Exact. help with this Ne oferim cross? foarte multe informații. Se pare că ea căuta But ceva first și we have se to îndrepta get those către children out of the way. zona aia It isn't safe cu for them to be o mare running poftă, să zic around așa, while we iată. work. That blind Nu pot să oprească trickster nimic. fill their heads with tales of treasure, and they think I mean to steal it. I'll talk to them. Convinge the children to move. Ia să convingem să plece de aici. Hey, get away from here. It's our treasure. It's No. getting quite late. How about postponing the hunt until tomorrow? No, we're not leaving till we find it. We'll sleep here if we have to. Ia auzi, o să doarmă I aici. hope it doesn't come to that. Is there anything I can do to help? No, we told you. You're not getting our treasure. Manu said if we find it, we can keep it. That's a shame. The sisters told me you were very good at sharing, and I do know a lot about treasure hunting. You know the sisters? She could tell on us. I won't tell if you won't tell. I have a secret too. I'm the brave adventurer Lara Croft. Wow. We won't tell. You can help us. If you find the treasure, we'll split it, even. You've got a deal. What do you need? Manu told us we need to solve a riddle to find the treasure. Oh, ghicitor iară, nu mai vreau. You any good at riddles? Nu. I'm an expert. Let's hear it. Lara poate, dar eu nu. Niciodată n-am fost bun la ghicitori. Nu m-am prins niciodată. I'm nourished when the heavens cry. If I get sick, a village dies. Oha. Who am I? Ce știu? Habar n-am. Find the hidden treasure. Hai să vedem unde trebuie să mergem. Bine, tot în zona asta ar fi. You figure out the riddle yet? You must do something to get those children out from underfoot. Bun, hai să cercetăm. Hai să cercetăm și să vedem. Nici n-am înțeles ghicitoarea foarte bine. There's something there. Unde e aici?
once said if you really want to learn about a town, you have to visit their graveyard. Da, același speech. I don't know why. One is the same as the next. Some might be a little more orderly, with neat rows, or they're like this one. All full up. Can't carry any more. Aici trebuie să fie ceva. Could be something. Dar unde? Uite aici. Looks like there's something here. Fool's gold and costume jewelry. But the kids will love it. Nice. Și acum putem să ne întoarcem înapoi. Am văzut un pic strălucitor acolo. De-aia m-am dus. So did you find anything? I sure did. Look at this. Look at this. We're rich. Hold on. We said everyone gets an equal share, so... Oh, nu. No, I couldn't possibly accept any of your treasure. You mean it? Absolutely. I knew it right away when I saw you. I said there's a real hero. Please, it was nothing. I only did what any reasonable person would do. Thanks for finding the treasure. We're going to show it to Manu. I don't know how you got Diego and the rest of those. Bă, ăsta a rămas blocat, mâncați așa. But I'm glad you did. What the fuck? Now we can get to work. S-a lovit. Ăsta e nebun, bă. Where should we start? Over this way. Ia să vedem. Thank you for your help. And I hope you find Isa. I'm worried about her. I wish I knew why Isabella was trying to climb the cross. Maybe something about the cross can show you where Isa went. Vreau să citesc această There's an cruce. inscription. Look through me to find the way. Follow the path of cross. Ia să vedem. Și până ar trebui să o iau aici. Iar fi în cealaltă parte, mamă. Deci e un pic de merzești. Hai să mergem, tate. Izabelo, ce mi-ai făcut tu? There's the next cross. Pățile astea din DLC sunt destul de lungi. Deci o să... Asta să căutăm ceva. Sunt destul de lungi. Spre o oră acolo. Uite aici încă una. Deci după asta, după crucile astea trebuie să ne luăm. Uite încă un steag. 4 din 5 trebuie să mai găsesc unul. Eu oare cum a trecut aici? Eu nu am avut zip, mă gândesc. Uite încă una. Și mai probabil mergem exact în locul ăla unde era crucea aia mare. Da. Și acum probabil o să mergem pe partea cealaltă. Să vedem, o să deschide poate un pasaj secret, cine știe. Vedeți? Știți că am fost în episodul anterior aici. Era un lup. Și văd că s-au respawnat din nou. Ai, ce mănânc eu de bine din aceste vulpiți. Gata. Hai să plecăm. Looks like there's something here. Wait, I can push this. Oh, putem să împingem ăsta. Oh, pasaj secret, exact ce vă ziceam. Exact unde vreau să intrăm noi prin crăpătura aia și nu puteam. Vedeți cum putem să intrăm aici? Avem și un document, primul document. Fuck. When I first laid eyes on Angel de la Cruz, I knew I met a man of worth. When he spoke, my heart shook. Its tremors vibrated for days after his first sermon. That evening, God himself told me to set out to prove I was the chosen one. I left the next morning, seeking to prove my worth. Bun. Grijă mare. Am crezut că un trep aici. Am înșelat. Nu știu acum sus trebuie să mă duc sau... Nu, jos.
Bine că avem și o scară. Eu nu prea cred că o să ne mai întoarcem noi de aici, pentru că e foarte întuneric și ceva îmi zice că vom cădea undeva într-o burtă. Isabella! Are you in here? I don't know. Isabella! Isabela! Auzi! E acolo! Jos! Holy shit! Ia să vedem! Am auzit vocea. Ia uite-o, bă! Ești nebun? Mai ușor decât credeam. Stai să vedem dacă găsesc vreun document pe aici, nimic. Oh, thank God. Hai să deschid și eu asta mai întâi. Și după aia vorbim cu Isabela, care pare să fie rănită la un picior. Da. Primit un fragment din armură. Da, hai să vorbim cu Isabela. Somebody found me. Normal, că trebuie să te găsesc. Unde dracu te-ai dus? Who are you? Guillermo sent me to find you. He's worried about you. Guillermo m-a trimis să te găsesc. Poor Guillermo. He's probably killing himself with guilt too. I guess we were both right. There was a hidden crypt, and I did have an idealized view of what it would be like. How did you injure yourself? I was on a rope when the tremor hit. The shaking threw me into the walls, the rope snapped, and I hit the water back. I think my ankle's broken. Da, viața e grea așa mare atunci In pentru order tine. to get you out, I'll have to go back for help. It will take several people. Să vedem cum o scoatem noi de pe aici. De ce râde? What's so funny? Can one of those people be Sarah? I'd love to see the look on her face when she has to admit that one of Manu's fantastic stories turned out to be true. I'll suggest it to Guillermo. Now, I don't think I can get out the way I came in, so I'm gonna have to look for another way out. I'll be right back. And I'll be right here. Trebuie să mergem să găsim o cale pe unde să o scoatem, pentru că nu cred că putem să urcăm pe acolo când viața e grea. All full up. Can't carry anymore. Și hai să vedem pe unde am putea. Bine, o cale ar fi... Bineînțeles că nu pe sus, eu cred că pe aici. Mai degrabă. Aventurăm un pic mai mult în această criptă. Abandonată, unde mai găsim un mural. Incredibilus. May Huascar's knowledge of the two afterlives be sufficient to guide us, if we arrive in either. Bun. Trep aici. Încă un document. Deci să distrugem asta cu shotgun-ul. In preparation for the ultimate test, I have begun to explore the crypts and tombs found near the mission. They are challenging and dangerous, and I am slowly improving. My reflexes are quicker. I'm getting stronger, and I dare say my eyesight in the dark is improving. I know there are others trying to prove their worth to Brother de la Cruz, but they will not best me. Bun. Ia să-i dăm noi aici un shotgun. Bun. Și foarte, foarte înfricoșitoare aceste cripte, nu știu. Deci majoritatea par așa sinistre. Și bineînțeles că pe aici nu mai pot să urc. Eu vreau un... Ia. Nu mai putem urca pe aici. Vreau o crăpătură pe undeva, că nu pot să-mi dau seama. Un căcat urc eu acolo sus. Ok, new explication. Nu văd nimic. De unde aș putea să mă prind? All full up. Can't carry anymore. Da, nașpa.
Foarte urât. Chiar nu văd nicio zonă pe unde aș putea să mă bag. Nu cred că e bine pe aici. Oricum mi-ar arăta că ar fi undeva sus, da. Treaba e ciudată. Treaba e super ciudată. Hai înapoi. Nu cred că e bine pe acolo. Sau habar nu am, poate bine și nu știu ce de făcut. Prin astea nu m-aș putea băga. Chiar aia era, bă. M-am învârtit în cerc. Trebuie să urcăm înapoi sus. Nu fi pe aici o zonă secretă? Nu. Da. Nu mai știu cum să urc sus. Asta e chestia, pentru că am sărit jos. De unde am sărit, asta e chestia. Nasoală. Holy shit. Da, nu am blocat. Forță. I don't have enough space for that. Ești divine, nenorocit-o. I've always been grateful for my vivid imagination, except for right now. I can't wait to get out of here. Tot pe aici trebuie să fie. Deci, nu. Altă cale nu există. Deci să ne uităm un pic mai atent. Aha. Uite aici o crăpătură. Pe asta nu am văzut-o. Ce încă un document. Ultimele cuvinte. Ok. Bine spre sărătură. Lara, was that you? It was me, don't worry. Și am ieșit pe partea asta, lol. Încă un document. I have returned from my training, however, Brother de la Cruz has disappeared. The sisters of the mission have no idea where he went. No matter. I will wait for him to return. My heart is pure. My head is clear. I am ready for the trials, and I will prove to him I am the chosen one. Așa. Bun, și acum trebuie să urcăm sus. I must be on the right path. The air is getting fresher. Don't tease me. I've spent the night in a crypt. Da, foarte multe câini, nu știu pe unde să mă duc. Mă duc un pic și pe partea asta altă să văd dacă găsesc ceva. Ia uite. Firearm. A wheel-lock pistol, never mass-produced and banned in the Holy Roman Empire. Ostentatiously decorated, a bit much for a missionary, but maybe a fitting weapon for an egoist such as Lopez. There's some damage to the pommel, but otherwise the weapon seems in fine condition. Da, foarte bune condiții. Arma puternică. Hai înapoi. Să mergem mai departe. Holy shit. Intram în țăpișoarea aia. Era cam jale cu noi. Și cum n-ai să ducem noi ea prin zona asta? Trebuie să găsim o altă cale, dai seama. Ceva mai simplu. Mamă, nu știam în ce să trag. Știam că e capcana, nu știam ce fel de capcane, nu m-am întâlnit cu astfel de capcane până acum. Nu știam exact cum funcționează. Bă, nu mă pot mișca. Bă, pot să mă mișc. Ești nebun? Am rămas blocat aici, guys. Deci apăs W și nu mai pot să ies de aici. Bro, what the fuck, ce bug. Am blocat acolo.
I don't have enough space for that. Document. Mamă, câte documente am găsit în această criptă, I foarte know multe. now that I am not the chosen one. Now I fear I have endangered the lives of Brother de la Cruz and the sisters of the mission. They do not know that the hollow earth surrounding the mission is home to demons, cruel, hissing creatures with twisted claws and sick, yellowed eyes. I came to this place to purge them from the world, in the name of Angel de la Cruz, to win his favor and earn my seat at his side. But I have failed. I could not contain this evil, and now it is out, and all warning of it will die down here with me. Bun. Story completed. Cult of de la Cruz. Stați și noi pe unde am ajuns, deci prin ce zonă. Da, super. San Joano nu e atât de simplu precum credeam. Trebuie să mă prinde aia? Isabella, I see daylight. You'll be out of here in no time. You're amazing. Thank you so much. Deci cercetăm foarte, foarte bine zona ca să ne venim pe aici. Și am ajuns aici. Trebuie să urc oare sus? Înapoi? Da. Trebuie să ne întoarcem la Guillermo. Cu ajutoare. Vreau să dau o frânghie de aia și o scoteam de acolo, dar... Trebuie doi, poate. Trebuie unul să o lege, unul să o ridice, cine știe. Sau lăsăm acolo să moară. Să putrezească toate. Bun, quest-ul cel mai interesant cred că din DLC mi s-a părut ăla cu Nightmare. Deci el a fost forță. Quest-ul și a fost super horror. N-am prins bine, n-am prins bine, tati. Please tell me Isabella's okay. She is, but she's hurt her ankle, so we'll have to go back and get her. No, I could not stand to inconvenience you any further. And besides, Sarah tells me you have something important of your own to do. Please, let Isa's friends take care of her from here. You'll need a couple of people and a lot of rope to get her out. I'll round them up right away. Where is she exactly? Take the main road across the river, then follow the crosses. Wait, the crosses? Did she find something? She found the crypt Manu told her about. She did? That's wonderful. Oh, I'm so happy for her. I should Cu have asta gone cred că e with unul la her. noi. Terrible about her După cum ankle. vorbește, cred că But nu e despite fericit că... This is the adventure Isa's always dreamed of. She also suggested that maybe Sarah could be a member of her rescue party. Oh, that's a great idea. I'll make sure of it. And speaking of Manu and his crazy stories, if you're looking for something hidden around here, you should probably talk to him. It worked for Okay. Isa. He's usually hoarding coal around the mission. And thank you again for finding Isabella. I don't know what I would have done if... Just make sure she gets back safe. Sperăm că o va ajuta. Ne dezvorim cu Manu. You must be Manu. Who's that? Who's there? She's the one who found the Stai treasure. orb. Is that right, Diego? Well, what can I do for you? I overheard you telling the children about Maya ruins. Finally, someone who pays attention. Well, you were right about the crosses. Isabella followed them to a hidden crypt. Ha! I knew it. No one ever listens to old Manu, but I was right.
So you were. And I bet you're telling the truth about those Maya ruins. I recognize something in your voice. The thrill of discovery, of finding something someplace unseen for hundreds or even thousands of years. There is something thrilling about that, isn't there? There's no feeling like it. The taste of stale, dusty air still gets my heart racing. These modern people, these so-called realists, they close themselves off from such wondrous possibilities. They can't even imagine some of the things I've seen. That I would give anything to see again one last time. Perhaps I could be your eyes, your witness of those Maya ruins. You could at that, yes. Do you remember where the ruins were? Now, where were they? I remember a pool fed by 3 waterfalls. I wish I could give you better directions, but it's been so many years. I should be able to find it. And when I do, I'll come back and tell you all about it. Oh, if you could do that for me. Touch that history. I would be so... Say no more, Gladly. Manu. I'll find it. Ce face ăla la spatele meu? Mâncați așa. Ce să găsim intrarea în mormânt. Hai să ne mai zice ceva ăsta. Ar să mai zică ceva. You've shined up those dancing shoes, Manu. I found the ruin. It was Maya, an ancient aqueduct. It was wonderful, just as you'd imagined. Nu, deja am găsit-o. I knew you would. Now, tell me everything. The ruins had flooded because of the earthquake. I swam through tunnels teeming with peril. O fi ăla mormântul pe care l-am făcut noi? I found a vast cavern and a stone tower with massive Mai mi-aduc heads aminte cum carved era. into its sides. The Lords of Xibalba, right? Incredible. What else? It must have been an aqueduct of some kind. And you'll never believe this. Most of the machinery is still functional. Da, ăla trebuie să fie. Men high turned as smoothly as the day they were built. It was amazing to see, Manu. To be so close to all that history where no one has set foot in hundreds of years. I see it. I can smell it, feel it, taste it. Ce comic e ăsta. Ochelele aia. I can't thank you enough. I'd like to give you something. Ia să cine de bun. Manu, I couldn't. Please, I insist. It's the first relic I ever found. It's beautiful and intricate. A decorated skull. Oh, un I'd like craniu. someone who has the same passion for exploring that I did as a young man to have it. Don't ever let anything kill your sense of curiosity and wonder. I won't. Thank you, Manu. Nice. Forță, și am completat și quest-ul. Mi-a dat un craniu aici, bombardier, ia uite ce mișto arată. Powdered bone hold the jade and other gems in place within the wearer's teeth. A crude drill, perhaps Cu pietre frumoase. obsidian, would have been used to delicately carve out the notches required to hold the jewelry in place. Da, forță. Și am completat și quest-ul. Foarte bine, pentru că na, noi deja am fost în mormânt. Și nu mai am zis de ăsta, dacă nu mergeam, aveam acum un pic... Era un pic de mers. Dar așa a fost forță. Și cred că mai avem un pic de timp. Dar nu prea aș mai face nimic, ca să lăsăm pentru episodul următor. Cât avem, ia să vedem. Mai avem jumătate de oră. Aproape. Ce să mai facem noi? Mai mergem să luăm niște documente și niște cache-uri de astea? Cred că da. Hai să mergem la camp odată și ne ducem undeva prin... Nu știu cum să ajung aici, mâncați așa. Este destul de nasoală. Este destul de nasoală. Unii n-ai campul ăsta. Așa, ne mai baze decât un quest. Un singur quest. Questul deja e completat de aici, deci ar mai fi... Asta nici nu făcea parte din DLC. Nu știu sigur dacă făcea parte din DLC asta.
Să mă să văd. Hai să vedem unde trebuie să mergem. Mă ajunge aici. Și să ies pe partea asta, nici nu știu unde să mă duc. Jur. Altchem nu mai avem, asta e chestia nasoală. Și în afară de asta, nu prea mai avem. Asta ne va duce în încăperea aia nasoală și nu prea am chef. Ia să vedem dacă ne ducem în încăperea aia. Cred că o să terminăm aici episodul și o să continuăm în episodul următor cu... Facem un episod plin de documente și de toate astea. Să le luăm pe toate. Da, ne-au dus aici, unde nu mi place mie. Aici mă rătăcesc eu. Nu știu cum să ajung la ăla. Trebuie să fie o altă rută pe acolo. O altă rută și ar fi undeva pe aici, cred. Pac, pac, pac. Pe jos pe undeva. Deci în niciun caz nu e bine. Da, prieteni, cam asta a fost episodul. Sper că a plăcut. Un episod mai scurt. Nu e chiar scurt, că și mai de oră, pana mea. Un episod super bun. Nu uitați, dați un like, un subscribe și un share, iar noi ne auzim în episodul următoare. Și în episodul următor o să ne ocupăm doar de documente și de... Deci încerc să le iau pe toate. Să vedem dacă vom reuși și să facem mormântul. Și cam asta aș vrea să fac în episodul următor. Da, nu uitați de like, subscribe și share, iar noi ne auzim la viitoare. Pe curând.